Capitolul 25. Percy. Percy se simțea deja cel mai jenant semizeu din istorie. Poșeta fusese insulta supremă. Părăsiseră CMOVS în grabă, așa că era posibil ca Iris să nu fi vrut să-l jignească cu poșeta aia. O umpluse rapid cu produse de patiserie îmbogățite cu vitamine, geleu uscat de fructe, pastramă macrobiotică și câteva cristale, ca să le aducă noroc. Apoi o pusese în brațele lui Percy. Poftim, vei avea nevoie de asta. O, ce bine arată. Poșeta, pardon, accesoriul masculin de tip geantă, era vopsită în toate culorile curcubeului și avea simbolul păcii cusut din mărgele de lemn, plus sloganul Îmbrățișează lumea întreagă. Percy ar fi preferat ca pe ea să scrie Îmbrățișează toaleta. Avea senzația că geanta făcea aluzie la incredibila, uriașa lui inutilitate. În timp ce navigau spre nord, a pus geanta bărbătească cât mai departe de el cu putință, dar barca era mică. Nu-i venea să creadă cum cedase când prietenii lui avuseseră nevoie de el. În primul rând, fusese suficient de prost ca să-i lase singuri când se întorsese la barcă, iar Hazel fusese răpită. Apoi privise armata care mărșăluia spre sud și suferise o cădere nervoasă. Fusese jenant? Da, dar n-avusese ce face. Când îi văzuse pe centaurii și ciclopii aia siniștrii, totul îi se păruse atât de deplasat, atât de anapoda, încât crezuse că o să explodeze capul. Iar uriașul Polybotes, uriașul îl făcuse să simtă opusul a ce simțise pe ocean. Energia se scursese din el, lăsându-l slab și febril, de parcă l-ar fi rost ceva pe dinăuntru. Ceaiul medicinal al lui Iris îl ajutase să se simtă mai bine fizic, dar încă suferea mental. Auzise povești despre oameni cu membre amputate care simțeau dureri fantomă în locul unde avuseseră picioarele și brațele dispărute. Așa se simțea și el mental, de parcă amintirile dispărute l-ar fi durut. Partea cea mai rea era că, cu cât înainta mai mult spre nord, cu atât se estompau mai tare aceste amintiri. Începuse să se simtă mai bine în tabăra Jupiter, unde își amintea nume și chipuri aleatorii. Dar acum, până și fața lui Annabeth se estompase. La CMOVS, când încercase să-i trimită un mesaj Iris lui Annabeth, Flissy dăduse din cap tristă. Parcă ai sunat pe cineva, a spus ea, dar ai uitat numărul. Sau cineva abruiază semnalul. Îmi pare rău, dragule, nu-ți pot face legătura. Era îngrozit că îi va uita complet fața lui Annabeth când avea să ajungă în Alaska. Poate că avea să se trezească într-o zi fără să-și mai amintească numele ei. Totuși, trebuia să se concentreze asupra misiunii. Priveliște armatei inamice îi arătase cu cine luptau. Era dimineața zilei de 21 iunie. Trebuiau să ajungă în Alaska, să-l găsească pe Thanatos, să găsească emblema legiunii și să se întoarcă în tabăra Jupiter până în seara zilei de 24 iunie. 4 zile. Între timp, inamicul mai avea doar câteva sute de kilometri de parcurs. Percy cârmea barca printre curenții puternici de pe coasta Californiei de Nord. Vântul era rece, dar îi plăcea căci îl ajuta să-și limpezească gândurile. Își impusese să propulseze barca cât de repede putea. Carena bărcii huruia în timp ce Pax își croia drum spre nord. Între timp, Hazel și Frank își împărtășeau unul altuia povești despre ce se întâmplase la CMOVS. Frank i-a povestit despre clarvăzătorul orb Phineas din Portland și cum Iris îi zisese că acesta le-ar putea spune unde să-l caute pe Thanatos. Frank n-a pomenit cum a reușit să omoare baziliștii, dar Percy credea că avea legătură cu vârful rupt al suliței. Orice s-ar fi întâmplat, Frank părea mai speriat de suliță decât de baziliști. Când a terminat, Hazel i-a spus lui Frank ce făcuseră în compania lui Flissy. Deci mesajul Iris a funcționat? A întrebat Frank. Hazel i-a aruncat lui Percy o privire plină de compasiune. N-a spus că el nu reușise să ia legătura cu Annabeth. Am luat legătura cu Reina, a spus ea. Trebuie să arunci o monedă într-un curcubeu și să rostești un descântec, ceva de genul. O, Iris, zeița curcubeului, acceptă-mi ofranda. Dar Flissy a schimbat procedura. Ne-a dat, cum s-a exprimat, numărul ei direct, așa că a trebuit să spun, o, Flissy, fă-mi o favoare, arată-mi-o pe Reina în tabăra Jupiter. M-am simțit cam penibil, dar a funcționat. Imaginea Renei a apărut într-un curcubeu ca într-o convorbire video. Era la băi. Am speriat-o de moarte. Aș fi plătit să văd asta, a spus Frank. Adică ce față a făcut, nu s-o văd la băi. Frank! Hazel și-a făcut vânt la față de parcă n-ar fi avut destul aer. Era un gest de modă veche, dar foarte simpatic. În fine, i-am spus Rainey despre armată, dar așa cum a zis și Percy, știa deja. Nu s-a schimbat nimic. Ea face tot ce-i stă în putință să întărească apărarea. Dacă nu eliberăm moartea și nu ne întoarcem cu vulturul, tabăra nu-i poate ține piept acestei armate, dacă nu primește ajutor, a continuat Frank. După aceea, au navigat în tăcere. Percy se tot gândea la ciclop și centauri. S-a gândit la Annabeth, la satirul Grover și la visul său cu uriașa navă de război care se construia. Ai venit de undeva, îi spuse Serena. Lui Percy ar fi plăcut să-și amintească. Ar fi putut chema ajutoare. Tabăra Jupiter
N-ar fi trebuit să lupte singur împotriva uriașilor. Avea nevoie de aliați. A dus mâna la mărgele din colier, la plăcuța cu probatio și la inelul de argint pe care îl dăduse Reina. Poate că la Seattle avea să vorbească cu sora acesteia, Hila, care le-ar fi putut trimite ajutoare, presupunând că nu-l omora pe Percy. După încă câteva ore de navigare, lui Percy au început să-i se închidă ochii. Se temea să nu leșine din pricina epuizării. Apoi a avut noroc de o pauză. O balenă ucigașă și-a făcut apariția lângă barcă, iar Percy a purtat o conversație mentală cu ea. N-au folosit cu adevărat cuvinte, dar a decurs cam așa. Ai putea să ne conduci spre nord? A întrebat Percy. Cât mai aproape de Portland? Mănânc foci, a răspuns balena. Sunteți foci? Nu, a recunoscut Percy, dar am o geantă plină cu pastramă macrobiotică. Balena s-a cutremurat. Promitem că nu o să-mi dai așa ceva și vă duc spre nord. S-a făcut. Imediat Percy a încropit un ham și l-a legat în jurul balenei. S-au îndreptat spre nord, trași de balenă, iar la insistențele lui Hayes și ale lui Frank, Percy s-a pus să tragă un pui de somn. Visele pe care le-a avut au fost tulburătoare și înfricoșătoare ca de obicei. S-a visat pe muntele Tamalpais, la nord de San Francisco, luptând împotriva vechii fortărețe a titanilor. Asta n-avea sens. El nu fusese alături de romani când atacaseră, dar vedea totul cu claritate. Un titan în armură, Annabeth și încă două fete luptând cot la cot cu Percy. Una dintre fete a murit în bătălie. Percy a îngenunchiat, privind-o cum se dizolvă și se transformă în stele. Apoi a văzut uriașa navă de război. Dragonul de bronz lucea în lumina dimineții. Velatura și armamentul erau pregătite, însă ceva nu era în regulă. Pe punte era deschisă o trapă și dintr-un motor ieșea fum. Un băiat cu părul negru și creț înjura în timp ce lovea motorul cu o cheie. Alți doi semizei stăteau lângă el privindu-l îngrijorați. Unul era un adolescent cu părul blond și scurt. Celălalt era o fată cu părul lung și negru. Sper că îți dai seama că e solstițiul, a spus fata. Trebuie să plecăm astăzi. Știu. Mecanicul cu părul creț a mai lovit motorul de câteva ori. Poate e o defecțiune tehnică, poate sunt șicanele Jay din nou, nu sunt sigur. Cât mai durează? A întrebat blondul. 2-3 zile? S-ar putea să nu mai aibă atât, avertiza fata. Ceva îi spunea lui Percy că se referise la tabăra Jupiter. Apoi imaginea s-a schimbat din nou. A văzut un băiat și un câine plimbându-se pe dealurile galbene din California. Dar pe măsură ce imaginea a devenit mai clară, Percy și-a dat seama că acela nu era un băiat. Era un ciclop cu blugi zdrențuiți și o cămașă de flanel. Câinele era un munte de blană neagră, cam de mărimea unui rinocer. Ciclopul căra pe umăr o bâtă imensă, dar Percy nu l-a privit ca pe un dușman. Îl striga într-una pe Percy, numindu-l frate. Mirosul e tot mai îndepărtat, a murmurat ciclopul către câine. De ce e mai îndepărtat? Ham, alătura câinele, iar peisajul din visul lui Percy s-a schimbat din nou. A văzut niște munți înzăpeziți, atât de înalți încât străpungeau norii. Fața adormită a Jay a apărut în umbra stâncilor. Un pion atât de valoros, a spus ea pe un ton liniștitor. Nu te teme, Percy Jackson. Vino în nord. Prietenii tăi vor muri, așa e, dar pe tine te voi cruța deocamdată. Am planuri mărețe pentru tine. Într-o vale dintre munți a văzut un câmp imens acoperit de gheață. Un capăt se pierdea în mare, la câteva sute de metri mai jos, unde gheața se spărgea într-una când ajungea în apă. În partea de sus era o tabără legionară. Fortificații, șanțuri, turnuri, barăci, la fel ca tabăra Jupiter, doar că de trei ori mai mare. La intersecția din fața Principia, o siluetă în haine închise la culoare era înlățuită din gheață. Percy și-a mutat privirea la comandamentul taberei. Acolo, în întuneric, stătea un uriaș, chiar mai mare decât Polybotes, cu pielea aurie. În spatele lui erau steagurile zrențuite și înghețate ale unei legiuni romane, inclusiv un vultur mare din aur cu aripile desfăcute. Vă așteptăm, a bubuit vocea uriașului. Până dibuiți drumul spre nord, încercând să mă găsiți, armatele mele vor distruge taberele la care țineți atâta, mai întâi pe romani, apoi pe ceilalți. N-ai cum să câștigi, micuțule semizeu. Percy s-a trezit în lumina cenușie a zilei, iar ploaia îi cădea pe față. Eram convinsă că eu sunt cea care doarme foarte mult, a spus Hazel. Bine ai venit în Portland. Percy s-a ridicat și a încercat să se dezmeticească. Ce vedea în jur era atât de diferit de vis, că nu mai era sigur care era realitatea. Barca plutea pe un râu cenușiu ce traversa orașul. Nori negri pluteau deasupra lor, la mică înălțime. Ploaia rece era atât de limpede, încât părea suspendată în aer. În stânga, Percy a văzut depozite industriale și șine de tren. În dreapta se afla o mică zonă de periferie. Un grup de bloc turnuri, cu aspect tihnit, situate între râu și niște dealuri împădurite. Percy s-a frecat la ochi. Cum am ajuns aici? Frank i-a aruncat o privire de genul, n-o să-ți vină să crezi. Balena ucigașă ne-a dus până la râul Columbia, apoi le-a pasat hamul câtorva sturioni de 3 metri jumătate. Lui Percy s-a părut că Frank spusese chirurgi.
Joc de cuvinte intraductibil. Cuvintele sturgeon, sturion, și surgeon, chirurg, se pronunță aproape identic. Deja vedea imaginea ciudată a unor doctori uriași în halate și cu măști pe față, care trăgeau barca în amonte. Apoi și-a dat seama că Frank spusese sturioni. S-a felicitat că nu spusese nimic, ar fi fost jenant, mai ales că era fiul zeului mării. În orice caz, a continuat Frank, sturionii ne-au condus multă vreme. Hazel și cu mine am dormit pe rând, apoi am ajuns pe râul acest. Willamette, l-a completat Hazel. Corect, a spus Frank. După aceea, barca a preluat controlul și ne-a dus aici de una singură. Ai dormit bine? În timp ce Pax se îndrepta spre sud, Percy le-a povestit despre visele avute. A încercat să se concentreze pe partea pozitivă. Era posibil ca o navă de război să vină în ajutorul celor din tabăra Jupiter. Un uriaș prietenos și un câine gigantic îl căutau. N-a pomenit nimic despre spusele Jay. Prietenii tăi vor muri. Când Percy le-a descris fortul roman de pe gheață, Hazel a părut tulburată. Așadar, Alcioneu se află pe un ghețar, a spus. Asta nu prea ajută. În Alaska sunt sute de ghețari. Percy a dat din cap. Poate că clarvăzătorul acesta, Phineas, ne poate spune unde e. Barca a intrat singură într-un debarcader. Cei trei semizei s-au uitat în sus la clădirile din centrul orașului Portland. Frank și-a scuturat stropii de ploaie din păr. Deci, acum trebuie să căutăm un orb prin ploaie, a spus Frank. Ura!